Da, sunt de acord, să muncesc. A. Să muncesc și la pulă gros. A. Drr, drr. Au, au. Ce? Muci, muci. Muci, mulți, muci. A. La buci. Ce mișto e. Bă, grăna și pula. Bă, mișto. Asta. Am greșit cumva? Ce e asta? Ia, să mai vedem puțin. Era asta? Asta, nu știi, tu? Da? Ce e palma? Bine așa. Și te schimbă. Întrucâtva că se preschimbă în altceva. Dacă îți lovesc obrazul, dai văzut. Aha. Deci dacă n-ai obraz, n-am obraz. Că văz. Nu știu de unde văz, dar văz. Stai, să o primești așa. Pac! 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 Și pe aia zic doar așa. Fac! Nu zic altceva. Pac!